Vă salut! Să aveți sărbători fericite! Vorbesc astăzi despre ce este suma minimă de plată în cazul unui credit, dar mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Sunt Cătălin Amandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 27 decembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Săptămâna aceasta putem vedea în calendarul economic că majoritatea băncilor au fost închise de sărbători. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 54%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media de 200 de zile este deasupra mediei 69,4% și sub medie 30,6%. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate și mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 79, o valoare ce indică lăcomie extremă. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Nasdaq și Dow Jones sunt la maxime istorice. Fed continuă să scadă masa monetară. Suma minimă de plată este o sumă stabilită de creditorul unui împrumut care trebuie plătită lunar de către persoana împrumutată. Această sumă este concepută pentru a acoperi dobânzile și comisioanele datorate pe împrumut, dar nu și principalul împrumutat. În cazul cardurilor de credit, suma minimă de plată este calculată în funcție de rata dobânzii cardului, de suma utilizată din limită și de orice alte taxe datorate. De obicei, suma minimă de plată este de 1% din suma utilizată din limită, dar poate fi mai mare în funcție de politica creditorului. Suma minimă de plată este egală cu rata dobânzii mulțită cu suma utilizată din limita cardului plus comisioanele datorate. De exemplu, dacă rata dobânzii cardului este de 20%, suma utilizată din limită este de 1000 de RON și nu sunt datorate comisioane, atunci suma minimă de plată este de 200 de lei. Dacă persoana creditată plătește doar suma minimă de plată, va trebui să plătească dobânzi pe împrumut pe o perioadă mai lungă de timp. Acest lucru poate duce la costuri financiare mai mari în cele din urmă. De exemplu, eu am cumpărat mai de mult o tabletă cu un card de cumpărături. Tableta respectivă era aproximativ 2000 de lei. Am făcut greșeala să plătesc doar suma minimă lunară, aproximativ 2 ani de zile, și când am verificat aveam de plată aproximativ tot 2000 de lei cât aveam la început. M-am enervat și am plătit acei 2000 de lei pe loc și am închis cardul respectiv. Dar vina era a mea că nu mă documentasem suficient încât să înțeleg că suma minimă reprezintă doar dobânzile, fără principal, deci datoram aceiași bani. Pentru a reduce suma minimă de plată a unui card de credit, puteți lua următoarele măsuri. Plătiți cât mai mult posibil din împrumut în fiecare lună. Acest lucru va ajuta la reducerea dobânzilor plătite și la rambursarea împrumutului mai repede. Încercați să faceți plăți mai mari și mai des. De exemplu, în loc să plătiți 200 de RON pe lună, puteți să plătiți 500 de RON la fiecare 2 săptămâni. Acest lucru va ajuta la reducerea dobânzilor plătite în fiecare lună. Încercați să transferați soldul cardului de credit către un card cu o rată a dobânzii mai mică. Acest lucru vă va ajuta să plătiți mai puține dobânzi pe împrumut. Puteți să încheiați un plan de rambursare a creditului dacă este necesar. Acest lucru vă poate ajuta să vă organizați plățile și să rambursați împrumutul mai repede. În concluzie, suma minimă de plată este o sumă importantă de luat în considerare atunci când se utilizează un împrumut. Asigurându-vă că plătiți cât mai mult posibil din împrumut în fiecare lună, puteți economisi bani și puteți reduce costurile financiare pe termen lung. Aștept cu interes comentariile voastre. Ați înțeles ce este suma minimă de plată? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe, pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou.
Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!